În Parcul Botanic din Timișoara au fost plantate peste 40.000 de flori și plante. Peste 2.000 de arbori umbresc și reduc poluarea. Parcul Botanic este colorat de 10.000 de plante și flori la finalul campaniei de plantări a primăriei Timișoara. Echipele horticultura au plantat 40.500 de fire în zona de la intrarea principală, pe marginea aleilor și în zonele cu bănci. În campania de vară de plantări, horticultura folosește și plante de producție proprie. De asemenea, în această perioadă, echipele sunt concentrate în Parcul Corneliu Coposu, în zona Palatului Administrativ și în zonele intersecției de la Continental.